telefonul și cu ăsta de... Ați filmat tot, nu cred că mai e. Dar stați un pic, dumneavoastră când? Aterizare din casă. Meseria și ea, A ținut și meseria și el pilot. Și a contat mult totul de spumă. Nimic, nu te întreg, operați. Pasagerii. Vezi? Din avion, pasagerii din avion au fost atunci. Iar nu inform acum unde stau. Da, dar nu pot să le-am. Autoritățile reproșabil și îi felicită. Ați avut emoții? O oră și jumătate în zbor, cum? Noi mulțumim lui Dumnezeu că ne-am născut a doua oară și a fost, ne-a preîntâmpinat că a fi ceva mai dur, dar a fost bine.